Nu sunt gata. Ready. Ștefan, acum să venim să cerem filmarea. Da, da, da. Mă, ce trist și am băgat. Ai băgat? Dar ce de ce, mă? Era braz. Am intrat cu un auzul. Tum! Mamă. M-am oprit în altul. Hai la drop-ul ăsta, ne-am brăzat. Nu i-am dat. Bine, bă! Da, da, da. Că-i drop-ul ăsta. Băi, eu nu știu cum e. Ha? Nu știu cum e. Fă cum crezi. Vrei să mergem în față? Nu, dai tu. Ce? Dai tu. Nu, bun. Da, nici eu nu prea știu unde merg, dar vedem. Nici eu nu prea știu unde merg, dar vedem. Upsi! Am vrut să zic că sunt stânci. Nu în jos. Ha? Nu în jos. Nu în jos? Păi aici e prăpastie, nu vezi? Ok. Bine? Da. Asta? Bă. De unde ieșim? Vrei pe aici? Ba, hai dai un pic în jos. Eu cad în cap. Na, te filmez. Nu, nu. Lasă, nu fac nimic. Ia bă, hai că bag un tame dog. Da bă, agăți copacul sau nu? La tăitor, nu? Nu, acum la ăsta. Nu, la tăitor. Ce zici bă, dai drop-ul? Ce? Bun. Cred că ți l-am țintat o leacă. N-are nimic.